O femeie nu are voie să se apropie de concubinul său după ce, pe fondul unor discuții contradictorii și al consumului de alcool, și-ar fi agresat partenerul, provocându-i leziuni grave, pentru care acesta a avut nevoie de îngrijiri medicale. Potrivit unui comunicat transmis de către Inspectoratul de Poliție Județean Alba, poliția orașului Câmpeni a fost sesizată de către un bărbat de 48 de ani privire la faptul că a fost agresat de către concubina sa. Din primele cercetări efectuate de polițiști a rezultat că, pe fondul unor discuții contradictorii și al consumului de alcool, femeia, în vârstă de 50 de ani, și-ar fi agresat partenerul provocându-i leziuni la nivelul unei coapse, pentru care a avut nevoie de îngrijiri medicale. În urma aplicării formularului de evaluare a riscului, a rezultat că se impune emiterea ordinului de protecție provizoriu, iar femeii i-a fost interzis să se apropie de partenerul său, se menționează în comunicat. Față de aceasta, cercetările sunt continuate sub aspectul săvârșirii infracțiunii de violență în familie, fiind întocmit dosar penal. Și bărbații pot fi victime ale violenței domestice, violență care are loc între membrii familiei. Acest fenomen este destul de răspândit în România, autoritățile luând măsuri atât în vederea prevenirii, cât și în ceea ce privește pedepsirea actelor de violență împotriva celor vulnerabili, relatează Digi24.ro.